Numele și a fiul și a Sfântului Duhamin, Sfinților Apostoli, urgați pe minostivul Dumnezeu ca să dea iertare de greșeli sufletelor noastre. Sfinte Apost Apostole Filimon, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Umblând prin locașurile cele cerești cu bucurie, lucrătorile de cele sfinte, dă -mi miehar, har celui ce laud cu Dumnezească în suflare sfântă pomenirea ta, că tu te-ai mărit. Sfinte Apostole Filimon, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cururile cuvintelor tale ai adăpat inimile și le-ai gătit a lucra înțelegeri cerești cu credință, fericite apostole Filimon, vrednicule de laudă, sfinte apostole Filimon, roagă lui Dumnezeu pentru noi, lucrând cu sfințenie, sfințită Evanghelie, cu strălucirile Duhului, ai luminat sufletele, izbăvindu-le de întunericul nebuniei dolești, înțelepte apostole, prea sfântă născătoare de Dumnezeu, milește-ne pe noi. Pe tine ceea ce ești neîntinată cu adevărat, te-a însemnat de demult, dumnezească ceata prorocilor, cu multe feluri de însemnări, ca pe singura care ai născut pe stăpânul. Sfinte Apostole Filimon, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Propovăduind patimile lui Hristos și învierea, ai ridicat ca din mormântul necredinței și ai omorârii pe oameni, Sfinte Filimon, vrednicule de laudă. Sfinte Apostole Filimon, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Pe Sfântul Onisim, cel minunat și pe Sfinții Filimon, pe Apfia și Arhip, pe stelele care luminează marginile pământului, să-i lăudăm cu cântări sfințite. Sfințiților apostoli, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi! Curățind puterea cea de vedere a gândului, ați dobărât dumnezeieștile vederi și inimile cele rătăcite le-ați întors spre cunoștința Prea suntem născătoare de Dumnezeu, minește-ne pe noi! Arătându-te curată, cu totul nestricat, ai primit în pântece pe Dumnezeu Cuvântul, pe Cel ce a curățit firea noastră, care era întinată cu căderile împăcate, Fecioară. Sfinte Apostole Filimon, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Cu puterea crucii fiind în aripat, ai trecut neviforât, neviforât noianul cel cumplit al încercărilor vieții fericite, oricând mâind, pe mulți din primești de amării către limanul mântuirii cu har Dumnezeesc. Sfinților Apostoli, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Luminător luminați, pune înainte Sfântă Ceată, cetatea a, Colos a Colosenilor, pe Sfințitul Arhip și pe Sfinții Filimon, pe Apifia și Anisim, cel vestit care luminează marginile lumii. Sfinte Apostole Filimon, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi izvorât a râul cel sfânt al inimii tale, grăitorile de cele ce dumnezești, și au încetat apele și râurile necredinței, iar sufletele cele topite de arsura necunoștinței le-a cu har, prea născătoare de Dumnezeu minește pe noi. Te laud cu adevărat prea lăudată că ai născut mai presus de fire pe Dumnezeu cuvântul și mă rog să tămăduiești bolile smeritului meu suflet, ca una ce ești bună mireasa lui Dumnezeu. Sfinte Apostole Filimon, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Văzând pe cei îmbolnăviți de putrejunea relelor, nebuniei dolești odineoare, e vindecat cu cuvântul tău cel lucrător, strălucite Filimon, fiind tare primejduiți. Sfinte Apostole Filimon, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Ca un îndrăptător nerătăcit, Sfinte Filimon, a arătat căile cele cerești, celor rătăciți cumpliți și ai povățit a iubi, cu cuvință numai calea lui Hristos. Sfinților apostoli, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi. Praznic luminat face biserica colosenilor cea cinstită a lui Hristos, cu bucurie cinstind pe Sfântul Arhip și pe grăitorul de Dumnezeu Sfântul Filimon, prea sfântă născătoare de Dumnezeu milește-ne pe noi. Stăpână, miliește-ne pe noi care suntem înviforați de fortuna cea cumplită a, cumplit a încercărilor și de nevolirile barbarilor cele sălbatice și de împrejurările cele rele ale demonilor. Sfinte Apostole Filimon, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Arătatul te-ai cer, povestind mărirea cea mântuitoare a celui ce te-a mărit pe tine și te-a pus în râul celor șaptezeci de ucenici prea fericite. Sfinte Apostole Filimon, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Înstrăinându-te de patrie cu cuvântul tău cel străin, ai vânat pe cei înstrăinați de Dumnezeu și ai arătat locuitor Sionului, ierarhie Filimon. Sfânta Apfia, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Strălucind cu sfinte virtuți și lui Dumnezeu slujind în chip deosebit, te suiți spre cer, dănțuind împreună cu îngerii Sfânta Apfia. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miliește ne pe noi! S-a întrupat cuvântul în pântecele tău și prin îndurarea sa, este cunoscut ca om, ca pe om să-l facă Dumnezeu fecioară cu totul fără de prihană. Sfințite apostole a lui Hristos Filimon, pe cei ce cu credință săvârșesc astăzi prea sfântă pomenirea ta, izbovește pe toți de tot felul de ispite și de necazuri. Sfinte apostole Filimon, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Fiind frumoase picioarele tale cele cinstite, Sfinte Filimon, ai umblat stăruitor pe cărările Evangheliei și ai vestit tuturor celor biruiți, pacea cea sfântă și a împiedicat pornirile demonice. Sfinte Apostole, Filimon, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Cu lumina cuvintelor tale ai fost izgonit în tunericul cel adânc al gazenilor, că te-ai făcut între ei lucrător de cele sfinte, ca un preasfințit păstor, păstorind pe toți în chip preales apostole și izbăvindu-i a cânta, binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri. Sfinte Apostole Filimon, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Pentru întâia oară s-a împărtășit de binele tău cetatea gazenilor, că te-ai arătat și mai mare scaunul lui ei și erarh mântuitor ca un arătător acelor sfinte, Apostole Filimon, îndemnând să strige binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri. Sfinte Apostole Filimon, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Iubind pe Hristos care a iubit pe oameni pentru milostivire, pe cei care erau urâți pentru șugul vrășmașului. Îi făcut prietenul lui Dumnezeu Sfinte Filimon ca să cânte binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri. Preasfântă născătoare de Dumnezeu miliește-ne pe noi. Puterea celor smeriți și sfeșnic luminos și dumnezească masă, munte și unșă neumblată, scaunul lui Dumnezeu și palat și toiaga lui Aron și năstrapă de aur ești fecioară care porți pe Hristos cel ce ești mana vieții. Sfinte Apostole Filimon, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi, purtând în inima ta cuvântul ca pe un sfeșnic luminos care aprinde pe cei mai dinainte stinși, pe cei ce zăceau în multul întuneric al necunoștinței, ei sculat spre ziua cunoștinței de Dumnezeu mărite. Sfinte Apostole Filimon, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Sfințita ta mutare către Dumnezeu s-a mărit cu sfințite însoriri, ale apostolilor și de gândurile cele fără de trupa căror viețuire ai avut pe pământ ca un tăinuitor sfințit, Sfinte Filimon, grăitorile de cele dumnezeiești. Sfinte Apostole Filimon, roagăte te lui Dumnezeu pentru noi, picurând mir cu miros dulce de sfințire, și minunate a arătat fericite, ai umplut de bun miros mințile și cugetele cele cu dreaptă credință și patimile cele urât mirositoare le a alungat de la cei ce preanalță pe Hristos prea înțelepte Filimon. Sfinților apostoli, rugați-vă lui Dumnezeu pentru noi! Ca niște stele luminoase, împodobesc pururea cu cuvință întărirea bisericii minunatul Arhip împreună cu sfinții Apfia, Filimon și Onisim, luminând sfin sufletele noastre, prea sfântă născătoare de Dumnezeu minește-ne pe noi. Rai nou ni s-a arătat nou cu adevărat pântecele tău curată, odrăzlind lemnul vieții și pe cei morți, învindu-i cu roada lemnului, îi duci iar în rai născătoare de Dumnezeu. Sfinte Apostole Filimon, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi, fiind încuvințat Într-un preasfințit aceata a Sfinților Apostoli locuiește în ceruri, îndomnezeindu-te cu împărtășirea cea dumnezească și strălucind cu lumină nespusă și fiind întotdeauna plin de bucurie duhovnicească, Sfinte Ierarhie Filimon. Sfinte Apostole Filimon, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Cât este de minunat și cât este de bun obiceiul tău, cât este de frumoasă viețuirea ta, cât este de... Slăvită adormirea ta, fericite apostole, cât a fost deluminată ziua în care ai lăsat cele de pe pământ și te-ai suit în sferele cerurilor, veselindu-te. Sfinte apostole Filimon, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Astăzi se veselește tată Biserica lui Hristos, săvârșind bucurie de praznic duhovnicesc într-un pomenirea ta, pe care păzește nemișcată cu rugăciunile tale cele bine primite către Mântuitorul și Dumnezeu, apostole Filimon preasfințite. Sfinte Apostole Filimon, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Racla moaștelor tale, izvorește picături de vindecări celor ce merg către ea, fericite Filimon Apostole. Bolile încetează și, suf și sfințește sufletele tuturor celor ce pururea prăznuiesc dumnezească pomenirea ta. Prea născătoare de Dumnezeu, milește-ne pe noi. Porți pe cel ce toate le poartă și hrănești pe cel ce hrănește toate, neștiind nici de cum mișlocirea zămișlirii, ceea ce ești cu totul fără de prihană. Minunea ta este mai presus de gând, că fricoșează pe îngeri și pe oamenii care te știu pe tine singură fecioară, Maica lui Dumnezeu. Cu plugul cuvântului, bine lucrând inimile cele înțelenite, lucrătorile de cele sfinte, le gătit a lucra cunoștința cea dumnezească și surpând capiștile idolilor, ai ridicat biserici într-un slava ziditorului tău fericite. Pentru aceasta, adunându-ne, mărim sfântă pomenirea ta, Apostole Filimon, în duh luminat, sfințindu-ne și cu glas strigăm ție, roagă-te lui Hristos Dumnezeu, iertare de greșel să dorească celor ce prăznesc sfântă pomenirea ta. Roadă dreptilor a sfinților lui Achim și Ana este adusă lui Dumnezeu în templul cel sfânt cu trupul pruncă, fiind hrănitoarea vieții noastre pe care a binecuvântat-o Sfințitul Zaharia. Pe aceasta toți pământenii cu frică într-o credință să o fericim. În numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.